Salut, dragi prieteni, voi este Nicolae și în acest video vom vorbi despre o tranzacție care a fost deschisă pe Bitcoin. Ieri am deschis o tranzacție reușită și vom discuta și despre analiza grafică la Bitcoin și în ce direcție voi deschide tranzacția eu. Dragi prieteni, hai să vă explic mai întâi tranzacția de ieri. După cum vedeți pe H1, în această direcție, dragi prieteni, a fost un suport puternic, da? Îl vedem cu toții. Și, dragi prieteni, din această regiune, eu am deschis o poziție. Cum am văzut că această lumânare verde a început să formeze o umbră mare și crește, a început să crească foarte brusc, eu am deschis aici o poziție pe o cumpărare și după cum vedeți am luat un mic profit, da? Am luat undeva la, să zicem așa, 1,82%, aproape 2% am luat dintre această tranzacție. Am văzut, dragi prieteni, cu toți că prețul se ținea în această direcție, după care a fost o străpungere încă când era acest suport, da? A fost o străpungere falsă. După ce am văzut eu această străpungere falsă, vă zic că am văzut lumânare cu umbră mare pe M15 și eu aici, îndată, am decis să deschid o poziție și vedeți că am luat profitul. Dragi prieteni, puteam să pun profitul mai mult, însă am câteva reguli pe care le respect și de aceea așa fac eu și procedez. Astăzi, dragi prieteni, dacă să urmărim de pe un time frame mai mare pe Bitcoin, aici vedem pe time frame-ul de H4 un suport foarte puternic, da? Posibil prețul să ajungă la acest H4, după care, dragi prieteni, să crească până la următorul suport, da? Să întoarcă iarăși înapoi la H1 și să fie o străpungere mai mare. Însă care va fi decizia mea și cum voi proceda eu? Hai să vă explic. Atunci când pe M15, dragi prieteni, prețul va ajunge în această regiune, după cum vedeți, da? Hai să vă arăt totul mai detaliat. După cum prețul va ajunge la acest suport, eu am să văd cum se va închide acea lumânare și dacă nu va fi străpuns, voi deschide pe o cumpărare. Dar dacă va fi, de exemplu, hai să zicem că străpuns până la următorul suport, de aici la fel voi deschide o tranzacție pe o cumpărare, unde mă voi stărui să pun stop loss-ul în această regiune, puțin mai jos, da? Mai jos de acest suport și take profitul meu, dragi prieteni, va fi la undeva în această regiune, la acest, nu pot să zic maxim, fiindcă mai sus, putem să zicem așa, se formează încă un suport. Va fi în felul următor, ca să mă înțelegeți corect, da? De exemplu, dacă poziția mea va ajunge prețul în această regiune, atunci eu în această, aici cam așa voi testa stop loss-ul și take profitul undeva în această regiune, se primește 1 la 4, da? Va fi un take profit foarte frumos și un risc minim. Dar dacă va ajunge în această regiune, dragi prieteni, cum v-am zis și văd o formațiune a lumânării și nu va fi străpuns, adică acest suport, undeva, să zicem, în această regiune, voi deschide poziția mea și la fel undeva aici am să lăs stop loss-ul și take profitul la fel în această regiune, da? Și la fel 1 la 2 se primește. Nu mereu, dragi prieteni, se primește
să luăm take profitul 1 la 3 sau tot așa mai departe. Vedeți aici se primește 1 la 1,78 s-a primit. Însă vedeți, eu am pus stop loss-ul, vedeți, sub aceste lumânări, sub această umbră încă puțin mai jos, sub câteva puncte. Nu deschid foarte multe tranzacții, analizez foarte bine și am răbdare. Și chiar dacă iau un minus, știți că mereu cu a doua tranzacție, dacă o deschid în plus, îmi restituez totul și încă sunt în profit. Așa că astăzi vom aștepta, nu știm, prețul va ajunge până la acest suport sau chiar va intra în acest suport, după care eu voi deschide tranzacția. Putem să urmărim și pe H1. Eu cred că va ajunge la suport, pe care iară va fi o creștere sau la următorul suport. Doar ne rămâne să analizăm și să vedem ce se va întâmpla în continuare. Mulțumesc pentru atenție, cu voi a fost Nicolae, pe curând, pa!